Deci asta neagră nu o mai fătat. Nu știu, eu un an prost anul ăsta. O avem pe asta. Are mai are 2 săptămâni. Trebuie să fete și asta. O vedeți? Iar. Asta trebuie să fete. Am dat-o pe asta la Euroia seară. Altă femelă. Da? Dar asta așteptăm. Au trecut deja 5-6 zile. Nu vrea să fete. Nu știu ce să. E an prost are. Anul ăsta e an foarte prost în privința iepurilor. Nu se țin, nu s-a vorbit cu mai mulți crescători. Asta este, încercăm să facem un an mai bun, un an mai rău. Și avem aici o mămică un pic slăbită. Da? Uitați, mănâncă, e un pic slăbită, dar să revine, nu sunt probleme cu ea. Este mama la bagabon. Da, uitați, o supă, toate. Ăștia au aproape 2 luni. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Urecheați. Foarte, foarte frumos. Avem aici și un mascul feroce. Ia uitați. Bagabon mare. Nu uitați să dați un like și un subscribe.